Bine ai venit în lumea fascinantă a îngrijirii pielii coreene. Eu sunt Roxana și astăzi vreau să-ți vorbesc despre un ingredient incredibil care a captat atenția industriei cosmetice și anume acidul hialuronic. Și nu vorbim doar despre orice produse cosmetice, ci despre cele coreene care sunt în vârful inovației și al excelenței în acest domeniu. Acidul hialuronic este un adevărat miracol al hidratării în industria frumuseții. Gândește-te la el ca la un burete micuț care atrage și reține apa, oferind pielii hidratare intensă și volum. Și când vine vorba de piele, Coreea de Sud este în fruntea inovației. Produsele cosmetice coreene sunt cunoscute pentru utilizarea inteligentă a acidului hialuronic. Acest ingredient nu este doar un aditiv, ci unul dintre elementele de bază în multe dintre produsele lor, de la seruri și creme până la măști și tonere. Serurile cu acid hialuronic sunt adevăratele vedete ale rutinei de îngrijire a pielii. Ele penetrează adânc în piele, oferind hidratare durabilă și reducând aspectul liniilor fine ale ridurilor. Cremele cu acid hialuronic sunt salvatoarele pentru pielea uscată sau deshidratată. Ele creează un strat protector, menținând nivelul optim de hidratare și oferind o senzație de catifelare pe toată durata zilei. Tonerele cu acid hialuronic nu doar că echilibrează pH-ul pielii, dar și pregătesc pielea pentru restul rutinei de îngrijire. Ele asigură o hidratare profundă și pregătesc terenul pentru absorbția maximă a substanțelor active. Boosterele cu acid hialuronic sunt concentratul de hidratare de care pielea ta are nevoie. Le poți adăuga la orice produs din rutina ta de îngrijire pentru un plus de hidratare și pentru maximizarea beneficiilor acidului hialuronic. Cleanserele cu acid hialuronic sunt pasul esențial pentru curățarea delicată a pielii. Ele îndepărtează murdăria și excesul de sebum fără a usca sau irita pielea. De ce să folosești produse cosmetice cu acid hialuronic? Ei bine, pentru că pe lângă hidratarea intensă, acest ingredient îmbunătățește fermitatea și elasticitatea pielii, oferindu-i un aspect tânăr și sănătos. În concluzie, acidul hialuronic este cu adevărat un ingredient de excepție în produsele cosmetice coreene, așa că dă-ți voie să experimentezi și să descoperi minunile pe care le poate face pentru pielea ta. Îți garantăm că vei fi uimită de rezultate. Mă bucur că ai fost și astăzi alături de mine și până data viitoare, ladies, străluciți și aveți grijă de tenul vostru!